Bună ziua tuturor! Astăzi vă voi prezenta o rețetă de spaghete cu midii. Pentru aceasta avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de midii proaspete, un cățel de usturoi, pătrunjel tocat, roșii mici, 160 de grame de spaghete, ulei extra virgin de măsline, piper. Începem să gătim. Într-o cratiță am pregătit apă cu puțină sare care a început să fiarbă. Vom pune chiar acum spaghetele la fiert. Le punem întregi, fără să le rupem, vor rămâne mai lungi. În tigaia de alături vom pune un pic de ulei de măsline, și un cățel de usturoi tăiat în patru, pe care îl vom rumeni puțin. Când usturoiul este bine rumenit, adăugăm roșiile tăiate în bucățele. Observați că sunt mărunte toate. Spaghetele fierb deja. După ce am înăbușit bine roșiile, adăugăm o mână bună de midii pe care le-am fiert într-o cratiță până s-au deschis și am aruncat prima apă. Presărăm puțin pătrunjel tocat, nu am sărat deoarece midiile au fost deja sărate și vom mai lăsa puțină apă. Amestecăm bine și așteptăm puțin să fiarbă spaghetele. Acum putem adăuga peste midiile noastre puțin vin alb. Sosul este gata, putem adăuga spaghetele. Amestecăm bine. Presărăm puțin pătrunjel tocat. Și iată rezultatul. Așezăm frumos spaghetele pe o farfurie întinsă. Câteva midii, puțin pătrunjel. Și acum putem servi. Poftă mare!